Vă salut pe toți, rămâneți cu mine, astăzi mergem la shopping, mă duc să-mi iau parfum că nu mai am. Ce dracu face pelicanul ăsta de nu răspunde? Nu știu, băi, frate, bă. În fine. Oh, băi, ce car. Merg la Simple Store, la Constanța, la fratele meu la Sevi. Să sun la 3. La fix, la parter. Ce cauți, mai? Bună! Aoleu, Ioane, ce faci, mă? Ce să fac, mă, frate? De m-am angajat și eu aici la Simple Store, dacă nu mai merg trandafirii pe TikTok, ce să fac? Ce faci, bă, Ioane? Ce să zic, bă, uite, am venit să mă niște parfumuri, vreau unul pentru frate meu. Da? Și am ciucă la șternut și vreau și unul de calm. Bă, fratele tău, ceva frumos, vină încoace, venit exact unde trebuie, tot la Simple Store. Bă, Ioane, dacă e pentru frate, tu poți să iei de aici la cele mai bune prețuri, cele mai... Aici și pentru tine și pentru... Bă, tot ce vrei tu, prețuri reduse, cum vrei, tot ce vrei. Băi, ziceam... Căprioara cum e, Ioane? Băi, e înaltă. E înaltă. Ascultă, măi, nu mă interesează. Ascult în felul următor. Aici pentru căprioare blonde, Da? aici pentru căprioare roșcate și aici pentru brunete. Băi, eu cred că aici mă încadrez. Să mor eu, Da. e bine, mă, frate. La Simple Store găsești ce vrei tu, Ioane. Băi, pentru fractul am băgat, pentru căprioară am băgat acum. Mersi, bă. Să trăiești, Ioane, să le stăpâne sănătos. Ceau. Spor la căprioare. Ceau. Băi, Ioane! Stai mai așa! Frate, să nu uiți să intri pe simplestore.ro și îți trimit direct acasă, direct în pala căprioară. E bun, frate!